Sau zăpadă ea. Ia uite asta ce frumos e ea, bă, tataie. Vin de sus aici. Dar tot timpul, uite, o mergeam și acolo. Vai de mine, măi, de nuț. Pe platou și ala, ia uite. Vezi? Și aici școlul zăpadă ea. Ui, da, ce frumos! Picolul de... No, dar l-a dus în șpinentul Ionic aici, băi. L-a dus în șpine Ionic, trebuie să vadă și el, băi. Ia ce frumusețe. Băi, dar vezi, mai este o bucată de lacăi pe aici, ia. A, dar ăsta e altul, e altul mai mititel, vezi? Bă, da, ce faină e aici, bă, băiatul. Bă, dar pe aici eu n-am fost niciodată, pe zona asta. Păi n-am fost, ați luat o piatră în gură. Auzi, Eugen, să iei ceva în gură, ceva mai tare. Am luat ochelari. Ia uite și pocnicarea asta, aia, tica. O zăpadă acolo în vârf și ala. Bai, da, ia uite-i munță și în parte și aia așa. Uite, pe aia de acolo, ia că au zăpadă, ia. Uite acolo, tu m-am în vârf eu. Tocmai acolo mergem, gata. M-am cop la picioare. A, băi, da, e pavă, dar tu vezi și de asta și brumii. Brumul e de când să fie brum? Apoi vezi? Asta e o stradă statală, mă. Da, băi, da, păi da, nu ți-am zis. Și tu vrei A4? Da. Deci în A4 duce prin Verona, deci nu vede niciun căcat. Da. Ia și ăsta merge la Monticulo, iau ce șoșone albe are. Pianico? Acum te smește? Pianico te smește? Nu. Rimane sunt 47 km, 4 cred că rămân. Apoi, Georgel, tu ce faci în față? Uite un telefon deștept aici acum, cum filmează ea. Da? Hai stai mai deștept o lecție ca mine. Mai spui eu data asta? Hai mă, duci lui prin Beco. Clar, cam eu. Nu știu că bani acolo pot fi mai frumos. O zăpadă acolo. Uite, să avem zăpadă. Ia uite băi cum e aici în stânga, eu. Orașul ăsta aia. E un oraș așa. Băi, uite acolo noi trebuie să ajungem, măi. Sus la munte acolo, sus, la munte, sus. Acolo. Acolo mă duc. Acolo e sus, la munte, sus. Vezi zăpadă de acolo? Doamne, miluiește-ne pre noi. Ia asta e mișto melodia. Asta iar îmi place melodia asta. Ce frumos e. Acum să faceți o poză, o filmat-o, ceva, iau ce Când se filmează omul ăsta? Omul ăsta de la Vălădeni. La Vălădeni. Nu vedeți că aveți cameromanul aici? Păi da... Mă filma acum cu ochelare. Nu ești tu... Ops! Că avem coadă. Ne-a pus ochii soare tare.
E soare tare. Am zile bune și rele și m-am obișnuit cu ele. O zi bună, o zi rea, mai trece cât un an din viața mea. Am zile bune și rele și m-am obișnuit cu ele. O zi bună, o zi rea, mai trece cât un an din viața mea. Uite, e lungă asta. Dedic această melodie din partea mea de la Armeanga și din partea Ordan Bursuc pentru BDD-ul din Las Vegas și pentru nașul Bebe Sabie din Canada. Nu e om, nu e să nu greșească, cu toți greșim în care dată-n viață. Așa am greșit când și eu. Îmi pare rău, dar merg pe Mai e și mai? Tare. Nu e om, nu e să nu greșească, cu toți greșim măcar o dată-n viață. Așa am greșit când și eu. Cu care merge aiurea. Știu cum e bine și cum e rău. Am zile bune și rele și m-am obișnuit cu ele. O zi bună, o zi rea, mai trece cât un an din viața mea. Am zile bune și rele și m-am obișnuit cu ele. O zi bună, o zi rea, Ești un prost în față, o și coadă face. din viața mea. Au, sala, au. Ei, au. Au. E, dar cât merge și ala? Au, sala. Ei, au. Ia stai coadă. Dar nici ceilalți nu depășești. Guriță pe Dar nu te face niciunul. Dar ai cum depășește? A, până acum. Dar cum? Bă, dar eu o singură Păi, mașină imediat. E linie dublă Și ne riscă că asta. Îți scoate ți-a un carnetul. îți scoate un opoză. Ți-a carnetul. Te oprești mai încolo. Hai. Mai trece cât un an din viața mea. Am zile bune și rele. Poate Cât e și-o luat așa la încât acum? Hai.